Planeta noastră, acum 500.000 de ani, trecea printr-o altă perioadă glaciară. Continentele deja erau situate pe locurile familiare nouă, dar clima și natura erau foarte diferite de cele din timpurile noastre. În ciuda condițiilor atât de dure, strămoșii oamenilor moderni continuau să pună stăpânire pe tot mai multe spații pentru noua viață. Ale erau perioadele de glorie a genului de oameni ca neandertalienii. Încă nimic nu prezicea că în câteva sute de mii de ani vor dispărea sub atacul unui concurent mult mai adaptat și dezvoltat. După cum se știe, orice eră glaciară nu este un îngheț static și de scurtă durată, care începe de la poli. Erele glaciare sunt constituite de dezghețări și înghețuri periodice în anumite intervale de temperatură. Dar în perioada între 500 de mii și 200 de mii de ani urmă, ghețarii în Europa ajungeau până la Kiev, Dnepropetrovsk și Volgograd. Ghețarii nord-americani acopereau jumătate din continent. Grosimea gheții de pe teritoriul Scandinaviei și a Statelor Unite ajungea la 3,5-4 km. O asemenea situație similară era și în zona Polului Sud. Astfel de mase gigantice de gheață nu puteau să nu influențeze clima în alte zone. De aia, zone vaste erau ocupate de tundră, tundră forestieră și semideșerturi. Tundra era situată la latitudinile statelor centrale ale Europei moderne. Franța și Germania erau niște vaste câmpii ierboase cu păduri ocazionale. Astfel de teritorii ajungeau până la țărmurile mediteraniene. Era vremea înfloririi așa numite perioade a mamuților. Între 750 și 500 de mii de ani urmă a avut loc separarea finală a mamutului de stepă cu cel de sud și au început să populeze Europa, Asia și America de Sud. De asemenea, în tundre și stepe au migrat turme imense de ungulate mari, cum ar fi căprioare, zimbri, diferite tipuri de cai și cerbi. Din prădători putem enumera un număr mare de specii de feline, vulpi și urși. Odată cu mamuții din Africa au ieșit și strămoșii oamenilor, care se numesc neandertalieni. Se consideră că au apărut cu vreo 600.000 de ani urmă. După retragerea ghețarelor, populația lor se răspândea tot mai departe spre nord și vest. Până nu demult se credea că neandertalienii sunt o ramură la care evoluția s-a oprit și strămoșii noștri de fapt erau considerați cro-magnonii, care au apărut cu aproximativ 40.000 de ani urmă. Dar când au devenit posibile cercetările genetice, s-a dovedit că în ADN-ul multor populații moderne, genele neandertalienilor sunt prezente în rând cu alte gene ale strămoșilor oamenilor moderni. Fizic, neandertalienii erau mai adaptați la condițiile vieții de pe pământ din acea perioadă, dar erau inferiori în dezvoltarea tehnologică și culturală. De aia au pierdut cursa pentru supraviețuire. Cultura, modul de viață și caracteristicile lor prezintă un mare interes pentru studiul științific. Înălțimea lor medie era de 165 de cm, aveau un schelet greu, masa lor musculară era cu aproximativ 30-40% mai mare decât cea a omului modern. Avea o fruntă joasă, înclinată și pomeți mari cu un maxilar cu mușchi puternici. Nasul acestora era alat, forma și dimensiunea asigurau încălzirea aerului inhalat. Trăsăturile proeminente ale aspectului lor erau arcada sprâncenelor și bărbia mică. Gâturile lor erau masive și scurte. Structura aparatului vocal vorbește despre capacitatea de a pronunța sunetele legate, adică se poate spune sigur că neandertalienii vorbeau între ei. Mai există o părere că n-aveau păr pe față, dar această ipoteză n-a primit o confirmare. Unul dintre cercetători a vorbit despre o idee interesantă vis-a-vis de neandertalieni. El credea că odată ce aceste creaturile aveau membre masive și scurte, pasul lor era mai scurt decât a cromagnonilor. De aia pierdeau mai multă energie pentru mers și alte activități cu membrele. Hrana obțineau cu ajutorul vânătorii și culegerii. Dieta lor includea astfel de alimente precum carnea, nucile și rădăcinile. Studiul ADN-ului acestor strămoși ai omului modern a arătat că gena responsabilă pentru absorpția lactozei era blocată, adică puteau să mănânce lapte doar în copilăria timpurie. În general, există părerea că adulții au început să bea lapte doar odată cu apariția creșterii animalelor care oferă produse lactate. Înainte de asta, laptele pentru un matur era aproape ca o otravă. Cel mai probabil că neandertalienii trăiau în comunități tribale mici, până la 30 de indivizi. Ei foloseau activ focul pentru pregătirea mâncării, arderea vaselor de lut și confecționarea diferitor instrumente. Contrar părerii populare, drept locuințe nu foloseau peșterile. Descoperirile arheologice arată că taberele lor cel mai des erau amplasate în stepe.
În apropierea peșterei puteau să își facă o locuință din piele, lemn și oase. Însă și în peștere neandertalienii puteau intra doar pentru o perioadă scurtă de timp, în căutarea unui adăpost pentru ritualuri sau obiceiuri culturale. De exemplu, puteau să-și îngroape acolo rudele care decedau. Pe teritoriul Europei și a Orientului Mijlociu e găsit un număr mare de peștere cimitire. Într-o peșteră din Franța a fost găsit un cimitir de tipul ăsta, bine păstrat. Într-un mormânt mic, în poziție fetală, era un schelet uman, iar lângă el urme de hrană și flori, ceea ce se consideră atribute funerare. În peștera Shanidar din Irak este găsit unul dintre cele mai cunoscute cimitire legate de neandertalieni. În mormântul unui bărbat adult care avea vreo 40 de ani, ceea ce pentru acea vreme era bătrânețe profundă, a fost găsit mult polen. Aici părerile cercetătorilor s-au împărțit. Unii consideră că era parte din tradiție funerară, alții că era un medicament cu care au încercat să-l trateze pe bărbat. Oamenii de știință încă n-au ajuns la o idee comună. Dacă au avut sau nu, neandertalienii un cult religios comun. Atributele funerare din mormintele acestor oameni străvechi practic lipsesc. Multe morminte se află chiar în locurile așezărilor permanente. Există părerea că aparțin nu rudelor, ci inamicilor uciși și poate mâncați. Despre cultura neandertalienelor nu există nicio informație confirmată. O perioadă de timp li s-a atribuit inventarea primului instrument muzical. În timpul săpăturilor a fost găsit așa numitul flaut de os, o bucată de os cu patru orificii. Există părerea că erau doar urmele colților de hiena, deși cine încurca un neandertalian să scoată sunete prin acest os? Alte semne de confecționare a instrumentelor muzicale de către ei nu au fost găsite. Ca urmare, pentru vânătoare și război erau folosite sulițele și bâtele primitive. Ei nu aveau ceva de genul unui arc. Adunarea rădăcinilor se producea prin folosirea unor cuțite speciale de săpat. Pentru fabricarea bijuteriilor foloseau cele mai simple burghie. Bijuterii deseori deveneau oasele, ghearele sau colții animalelor, cât și scoicile. Încă nu au fost găsite dovezi de încredere despre prezența în rândurile neandertalienelor a picturii sau sculpturii. Toate obiectele culturale erau doar încercarea de a aduce întrebarea către răspuns. În schimb, este dovedit că aveau idei despre medicină și îngrijirea rudelor sau colegilor de trib. Au fost găsite schelete cu urme de tratament calitativ a fracturilor și altor traume. Se știe că printre ei trăiau bătrâni și invalizi. Așa că neandertalienii aveau toate premisele pentru dezvoltarea societății la un nivel mai înalt, dar legile crude ale evoluției nu le-au permis să se mute la următorul pas. Poate că istoria umanității ar fi fost total diferită dacă goana pentru supraviețuire ar fi fost câștigată de aceste creaturi și nu de strămoșii noștri direcți. Hei prieteni, cam atât pentru astăzi. Scrieți-ne în comentarii voi ce părere aveți despre această teorie a strămoșilor noștri. De asemenea, abonați-vă la canalul nostru, apăsați clopoțelul pentru a nu rata noile episoade și puneți un like. Pe curând!